În timp ce în multe dintre unitățile de învățământ din mediul rural s-au construit în ultimii ani toalete moderne, la 25 de kilometri de municipiul Târgu Jiu, aproape 300 de copii de la grădiniță până la clasele gimnaziale folosesc un grup sanitar situat în spatele curții. Reprezentanții autorității locale sunt cu mâinile legate. Spun că nu au bani. O singură școală din cele trei, școala generală de la Bobu, are în incintă, celelalte două, Budieni și Scoarța, au, cum se spune la țară, în fundul curții. Două școli din localitate nu au autorizație de funcționare și nici nu vor primi până în momentul în care nu vor avea toaletă corespunzătoare din punct de vedere igienic. Câți elevi? Avem 374 de elevi. O parte e de romi, celălalt, fiindcă avem și foarte mulți romi la Scoarță. Și anul trecut, zeci de școli din Gorj au început cursurile fără avize sanitare. Reprezentanții unităților de învățământ sunt în plin proces de întocmire a dosarelor, urmând ca Direcția de Sănătate Publică Gorj să ofere sau nu avizul sanitar. La DSP încă nu se știe câte școli din județ au funcționat fără autorizație. Aceasta nu este însă singura problemă a școlilor din Scoarța. La Budieni, de exemplu, copiii fac sport în stradă pentru că nu au o sală de sport. Noul primar promite să rezolve această problemă. Este o problemă. Noi am luat avizul Ministerului pentru demolarea vechii școli de la Budieni. Am vorbit la Compania Națională de Investiții în momentul când suntem gata cu predarea terenului pentru realizarea unei săli de educație fizică. Începutul anului școlar, sigur, va fi la fel. Educația fizică se va face pe timp frumos în stradă, pe timp ploios, zăpadă, în sala de clasă. Cu toate acestea, școala are aviz de funcționare, deși reabilitarea nu s-a mai făcut de mai bine de 50 de ani.